Dă mingea. Dă mingea. Las-o. Prinde. Bravo, băi, bravo, băi. Bodă, e mingea. Îi luăm mingea lui Boris? Hai să luăm mingea lui Boris. Hai să luăm mingea lui Boris. Hai să luăm mingea lui Boris. Haideți să luăm. Hai să luăm mingea. Hai. Hai să luăm mingea. Hai să luăm mingea. Hai. Ia mingea. Ia mingea. Ia mingea. Ia mingea. De ce te superi, mă, pe el? De ce te superi? De ce te superi? Ai luat mingea? N-ai luat mingea. N-ai făcut nimic. Du-te și ai mingea. Hai. Du-te și ai-o. Du-te tu. Pisico ce ești. Boris, unde e mingea, mama? Adu mingea la mine. Hai, Borisu. Aduci mingea? Hai, adu mingea. Haide.